configurarea firewall-ului de zonă. Vom configura un firewall de zonă pe R3. În primul rând, verificăm dacă există conexiuni între PCA și orice echipament de aici din LAN-ul lui R3. Să încercăm pe serverul acesta de web, de exemplu, de pe PCA. Mă voi conecta pe browserul web de pe serverul pe serverul web. Adresa este 310 aici pe serverul web. Se observă că ne putem conecta. În primul rând, pentru a putea folosi firewall-ul de zone, trebuie să activăm pe routerul R3 licența în modul de configurare globală, license root. Suntem de acord cu termenii și condițiile lor, după care trebuie să dăm restartare ca să avem efectul dorit. Îi spunem că vrem să salvăm modificările, confirmăm, se încarcă repornește routerul. Configurăm în primul rând zonele. Zone. Security. Prima zonă va fi zona internă routerului R3, cea care conține calculatorul și serverul de aici, LAN-ul lui R3. In zone. Și zona externă. După ce am creat zonele, trebuie să creăm o listă de acces pentru tot traficul intern sau putem să creăm pentru trafic parțial, HTTPS sau mail sau transfer de fișiere. În cazul nostru vom crea o listă de acces extinsă cu numărul 101 care să permită traficului IP cu wildcard mask-ul acesta, trecerea prin R3 către orice destinație. După care se creează un class map care face referire la ACL-ul precedent. Acest class map se definește cu comanda class map type inspect match all și denumirea clasei traficului innet as. Practic, definesc clasa asta ca fiind innet class map, iar traficul asociat va fi cel din lista de acces anterioară. Ies de aici. Configurăm o politică pentru acest trafic cu comanda policy map
type inspect into out policy map. Se specifică cărei clase îi se va aplica această politică. Class type inspect și aici specificăm clasa creată anterior. In class. Ce acțiune va realiza această politică asupra traficului? Inspect. Traficul inspect, adică traficul din out zone, va trece prin R3 numai dacă este trafic răspuns traficului inspectat. După care creăm perechea de zone cu zone pair. Numele perechii in această pereche cuprinde sursă, este zona internă și destinație, zona externă. Aplică politica into-out pe map creată anterior zonei respective. Pentru aceasta, service policy type inspect deci din această, practic, această politică este atașată zonei perechii de aici, into out the pair. Și mai rămâne să punem în aceste zone, in zone și out zone, interfețele. Interfața S001, cea de aici către routerul următor, este considerată interfață externă. Și atunci îi zicem zone member security in zone out zone, am spus out zone, iar interfața gigabit 0 cât avem aici 01 este zone member in zone. Interfața din zona, interfața internă, zona internă, interfața externă, zona externă. Da. Și cu asta am realizat un firewall care, pe R3, care permite doar ieșirea traficului prin R3 către exterior și întoarcerea traficului răspuns prin R3. Nu se permite traficul inițial din exterior, să zicem de la PCA, către traficul intern al lui R3, să zicem către serverul web. Dacă încercăm din nou serverul web de pe PCA, request timeout. În felul ăsta se verifică firewall-ul respectiv. Dacă încerc în schimb dinspre calculatorul C să fac trafic către R2 pe SSH sau către serverul acesta web, ar trebui să reușesc. Dinspre PCC către 192.168.1.3
Da, și funcționează. O altă verificare pe care pot să o fac în timp ce am deja o conexiune, să zicem SSH, de pe calculatorul C, o sesiune SSH la routerul 2, pe interfața aceasta pe 10222. Da, sunt conectat la R2. Pot să verific această sesiune pe routerul 3 cu comanda show map type inspect zone pair session. Se vede conexiunea din local de pe 3.3, portul local, și la distanța routerul R2 pe portul 22.